Eu cu măta am vrut jveț. N-ați consumat alcool? S-a declanșat o extorsiune al unui degajament. Alcool ce fiind testat cu aparatul etileu testat rezultat o alcoolemie de 0,89 mg litru alcool pur în aerul expirat. Râs, bă, râs, că râs, știi că râs? Păi la mine, dimineața râs, bă, nebunule. Păpușul, tu filmezi? Hai, așa vreau. Ăsta e mort. Trage pe dreapta! Coboară din mașină. Bună ziua, poliția rutieră, urtecem documentul frumos. Hai, lasă-o mașina. Haide. Hai, jos din mașină. Jos din mașină. Coboară din mașină. Hai, lasă. Trage frate de mână jos din mașină, hai. Ieri am avut zi de naștere, am consumat pizdeț. Da, bine? Azi tot am băut 2 beri. Nice. Cum vrei să vă țină? Da. Să mă ții tu și ele să mă țină. Eu eram beat din trasă, de la discotecă eram beat. Facem o testare pentru alcool, bine? Așa. Gogâie, sunt gogâie. Ce gugăi? Ce înseamnă? Știți voi șbecherele noastre, nu le știu. Dar zi. Adică șbecher de șbecher mai fiat. Băi de pula mea! Ați consumat băuturi alcoolice? Da. Ați condus? Nu. Am băut jveț. Și cum ai ce? Jevs cu ce? Ce? Jevs cu ce? It was at this moment that he knew. He fucked up. Jveț cu măta. Monster kill. Dacă îi filmezi? Am vrut să-mi fac o poză și am apăsat din greșeală pe filmare. Cum adică? Aici e la unitate de spitale ce astea, mă? Ce? Te crezi aici meu, zmeilor? Nu, îți iau șerc. Ia, bă. Vrei să-ți iau șerc? Da, ia. Cum? Cu stânga sau cu dreapta? Ia. Debilism. A trecut pe Luică, a lovit 2, 3, 4, 5, 7, Suntem vreo 7 copii, am vreo 7 copii, 6 copii, 7 copii. 20 de mașini fără să vreau. Beat. Era beat. Asta e, până la Pascu. Eu sunt gogâie, tovarășul lui gogâie. Ia uzi, pula mea, care ești, mă? Eu nu ne că eram la Vogan, la Lovan. La rul, nu nec. Ascultă un lucru. Domnul Iisus Hristos, apel nu a fost sfânt de acum. Eu nebunesc. De ce mi-ai pus cătușele? Pentru că sunteți recalcitrant, domnule. Eram un pic mai departe, dar am văzut exact momentul impactului și am asistat să iau bornele pe mașină să nu explodeze. Am văzut chiar când au pușcat airbag-urile și era un fum afară. Fum, iese foc. Să moră familia mea. Eu sunt Dragan Constantin. Bună, Giule. Te caut să moră familia mea. Orice. Da!